Da, măcar am găsit așa numai de poftă cât să fie acolo cu brânză și cu roșii și cu ceapă. Atâta sper să mă întâlnesc cu urșă câine stână. Râpe. Să vedem pe unde mai prins un pici. Păcătoase bățile astea petruite. Eu dacă vreau să fac pe malul apei, fac greșit ce fac. Pe aici, prin apă, măcar e drept. Cred că sunt cei mai proști oameni din lume. Vin în Apuseni, în pustietate și nu reușesc să găsesc un loc să fac un grătar. Știți, da? Mai ales dacă sunteți din Ardeal, știți această tehnică. Și salutare internet și bine v-am regăsit cu bine, Alex pe motor aici. Duminica asta vă iau cu mine la o tură. Suntem numai noi, singuri, eu și cu voi. Și o să mergem la o tură să revedem parte din defileul Someșului Rece. Am mai avut anul trecut acolo un clip cu traversarea defileului înspre satul sau comuna Măguri în Apuseni. Dar astăzi nu o să mergem pe traseul ăla, ci o să facem o stânga pe un drum de adventure, un drum neasfaltat. Și o să mergem acolo ca să facem un grătar. Practic am absolut tot ce am nevoie la mine ca să facem un grătar, să facem o slănină friptă. În afară de slănină. Am legumele, am pâine, am scule, am apă la mine, am de toate. Așa că sper să găsesc o carmangerie deschisă acum dimineața asta, să iau o bucată de slănină, pentru că spre rușirea mea tocmai venim de la părinți noi weekendul acesta și nu ne-am gândit că nu avem o bucată de slănină în frigider, dar se pare că nu avem. Despre rușirea mea nu am nicio slănină în casă, acum trebuie să caut una și sper când ajungem acolo, pentru că am văzut un loc pe Google Maps care era marcat ca camping, nu camping, popas, ceva de genul ăsta, whatever, și acolo sper să găsim niște cioate să facem un foculeț, să ne pârlim slănina. Da, cum am zis, în primul rând, cel mai important în punctul ăsta este să găsim slănina pe care să o pârlim. Și acum mai dăm o tură de oraș și după aia pornim împreună, eu aici pe locul din față, voi pe șaua din spate, pornim împreună spre Apuseni. Hai să găsim slănină. De nou lei. Așa, o trebuie multă, că trebuie să încep și eu un pui de dietă. Da, măcar am găsit așa numai de poftă cât să fie acolo cu brânză și cu roșii și cu ceapă. Bun, hai de acolo, ne suim pe așa și am pornit spre Apuseni. Am făcut și ultima oprire acum înainte să plec din Cluj să alimentez la benzinărie și mă gândeam că oare ar fi trebuit să iau cu mine un sac de la Mic de Lemne. Dar că nu am niciunde să-l bag. Că top case-ul mi-e full cu ce bagaje am de acasă plus slănina și side case-urile mi-am dat jos. Și nu am ceva corzi elastice, că ar fi mers să iau așa, acum m-am gândit, dacă am târziu să iau un săculeț de la Mic de Lemne, gata tăiată, surcele de alea de grătar, de la Hornbach, de la Kaufland, de la, știți la ce mă refer, și să-l pun aici pe șaua din spate, dar n-am niște chingi la mine cu care să prind, da, nu-i nimic, hai că ajungem acolo și vedem, ne descurcăm, ne prăjim noi slănina la ceva frunze, la ceva bolovan, sau poate găsim pe alții care fac un grătar și rugăm să ne lasă să ne punem și noi slănina lângă focul lor. Vedem ce găsim pe acolo. Cred că e momentul să vă pun și harta aici pe ecran, să vedeți voi exact care e traseul, să-l vedeți acum înainte să știu eu care îi. Interesant că e atâta trafic. Duminică la ora 10 și un sfert, cred că toți mergem în direcția aia. Someșul, Gilău, Mărișel, Tarnița, astăzi la un grătar, la o măslină, la o chestie. Da, na, sper eu să fiu mai deștept, să fiu printre puținii care merge în direcția defileului Someșului Rece și nu la lacul Someșului Rece. Da, o să vedem. Hai că am intrat pe drumul Apusenilor. Deci, cum vă ziceam, traseul nostru de azi o să ne ducă în Apuseni, o să plecăm din Cluj-Napoca, adică am plecat din Cluj-Napoca în direcția Tarnița, Mărișel, dar noi nu o să facem dreapta imediat la intersecția ce urmează, care ne va duce în sensul ăla, și o să mergem tot înainte spre satul Măgur, satele Măgur și Măgură Cătău, în ideea în care noi o să vrem să traversăm astăzi sau un pic să parcurgem defileul Someșului Rece, care e una din cele mai frumoase locații pe care poți să le faci în un județ în plus sau imediata vecinătate a orașului Cluj-Napoca din punctul meu de vedere. Nu e un traseu greu, ca să zic așa per se, deci nu e un traseu tehnic de motocicliști. Dacă vă uitați la clipul de anul trecut, o să vedeți. Nu-i problema altitudinea, singurele probleme, sau înclinația, ca să zic mai corect, singurele probleme pe care le ai cu motorul pe acolo e drumul foarte murdar, o tonă de baligă și nisip și drumul îngust, e drumul de o mașină jumătate, pe, practic,
împărțite în două sensuri și trebuie să ai mare grijă la urcat, având în vedere că poți oricând să te întâlnești cu mașini care coboară sau cu alte motociclete, de ce nu, cu alte motociclete care coboară și sunt multe curbe ac de păr, unde nu, trebuie avut un pic grijă. Nu e foarte abrupt, dar îi abrupt, de-aia zic. Teoretic nu e un traseu greu tehnic de motociclism, e un traseu greu făcut așa de noi, că nu curățăm drumul, că nu l-am făcut destul de lat în start și chestii de genul ăsta. Dar eu vi recomand cu drag să mergeți cu grijă, orice nivel de dificultate îl traversați cu grijă și orice nivel de dificultate pentru voi motocicliști, adică îl traversați cu grijă și cu atenție și nu ar trebui să aveți probleme, mergeți încetul chiar și cu pasageri și ce trebuie, pentru că sincer vă zic, chiar e unul din cele mai faine trasee pe care poți să le faci aici, în imediat apropierea orașului Cluj-Napoca și chiar merită. Chiar merită. Și e super puțin cunoscut. Și dacă vrem când ne întoarcem și vrem să ne răcorim un pic, suntem șmecheri, intrăm aici la 2 pași și ne luăm și o înghețată. Da, vedem. Bun, am luat în direcția Măgăr cu Crăcătău. Hai, apă pai și bătaie și ne vedem mai încolo. Și uite că am ieșit din Măgură Cătău, din satul, comuna Măgură Cătău și am intrat pe defileul Someșului Rece și începem propriu zis să urcăm în Apuseni. Trebuie pe aici să mergem cu grijă și cu atenție, cum am zis că drumul nu e cel mai curat din lume, e chiar destul de opus de cel mai curat din lume. Și, na, vedeți și voi, foarte îngust, oricând pot să mă întâlnesc cu o mașină pe contrasens și trebuie să merg pe o viteză foarte mică. Plus că sunt zonele astea de lumină, umbră, care mie îmi dau vederea peste cap. Nu știu cum voi, alți motocicliști, vă descurcați la trecerile astea, dar mie total îmi dau vederea peste cap, mai ales acum că am și ochelarii de soare. Dar partea bună că deja sunt la o tonă de umbră și cu armura asta Nox pe mine sunt ultra mega răcorit. Și, Doamne, cât e de frumos. Nu mai știu ce vreau să zic, dar e foarte frumos. Da, sunt ultra mega răcorit, pot să zic de-a dreptul chiar friguț și mai avem 15 km până la destinația noastră, de care nu știu cât sunt de fără asfalt, de ADV, dar o să vedem imediat, sper atâta să nu înceapă ploaia, să mă prindă o ploaie, nu musai pe râpele astea, că na, pe asfalt cobori încetul și cu grijă și chiar dacă e nisip și ploaie și nu-l vezi, dar na, ești încetul și cu grijă. Problema e să nu mă prindă pe drumul de ADV, ce neasfaltat ploaia, că cu gumele mele de stradă, nu, chiar stradă, hai zicem că sunt 90% stradă, 10% off-road, că sunt anachiuri, nu sunt chiar spicut la urmă urmei, dar gumele mele nu o să mă distrez foarte tare. Hai să ne dăm deoparte, să lăsăm aici să treacă domnul cu mașina și eu, opa! Așa, pe drept, că vreau să-mi dau jos ochelarii de soare.
Că tare, tare mă încurcă. Asta trebuie să bag așa în viteză. Să stea singură și să-mi bag ea să văd filmul. Să vorbesc singur. Filmă. Ai faza că am și ochelarii de soare. Și pe lumina asta, lumină-lumbră, ce v-am zis, tare încurcă. Bun. Altă viață. Tonă de nisip. O tonă de nisip. Dați aici pe drum. Trebuie să circulați cu grijă pe stânga sau dreapta. Bine, preferabil dreapta. Ca să aveți loc să vă trageți în caz că vine și o mașină. Dar oricum pe mijlocul benzii nu ai cum să mergi, că e prea mult nisip. Da, de frumos e. Frumos e ăsta defileu. Dați acolo. Filmez într-o parte, dacă ochii mă uit tot înainte. Nu știu dacă am menționat asta la început, dar drumul pe care o să ne băgăm noi astăzi, deci cum am zis că nu o să urcăm până sus, până satul Mărgur, noi o să ne băgăm pe un drum tot înainte, fără asfalt, care e drumul care duce de aici, din zona asta, către Câmpeni. Care Câmpeni cred că e oraș, nu comună. Știți, în Alba. Câmpeni, Abrud, zona aia, drumul ăsta acolo duce. Și bine de știut că popasul la care vreau să oprim astăzi e și la câțiva kilometri de-a dreptul de granița cu județul Alba. Deci noi să mergem înspre județul Alba astăzi. S-a terminat asfaltul. Tot aici înainte e Câmpeni. Dăm bice, lăsăm viziera jos și hai să găsim un loc să campăm. Poate mai repede de ăștia 11 km care îmi zice GPS-ul că o să am până la punctul ăla de camping ce l-am văzut eu pe Google Maps. Poate mai aproape. Izvor. Cam înclinat pe aici. Gen, nu știu dacă vedeți voi, dar nu înclinat drumul față-spate, înclinat stânga-dreapta. Adică sunt înclinat înspre pârâu și cam ut pe jos. Ceea ce nu mă așteptam. Asta sper să mă întâlnesc cu urș și câini de stână. De urș nu cred că e problema pe aici. Dar de câini de stână, da. Nisip. Bolovani. Râpe. Să vedem pe unde mai prins un pic. Ce nu-i nisip? Păi piatră udă de la părâie. Ce nu-i piatră udă de la părâie? E nisip. Nici cum n-am aderență. Nu găsesc punctul de aderență, nici nu pot să mă ridic în picioare. Că tot alunec. Să vedem. Pe aici camping, nu? Hai, pe aici. Dăm tot înainte. Ce m-am strupit pe păpuc. Am zis că nu sunt cu echipamentul de touring, cu cizme și de astea, îs pur și simplu cu echipamentul de stradă, că eram leșinat de cald dacă veneam în echipamentul de touring. Deci m-am băgat prin balta aia că nu am avut de ales. Și, bineînțeles, că m-am stopit pe papuc și acum papucul stâng mi-e plin de apă. Care e un Adidas de stradă. De asta, ce fain era aici, acolo, trebuia să opresc. Ia stai așa să vedem. Să trag aici pe dreapta și hai să vedem cum e locul ăla. Acea mică pajiște. Asta e pajiștea. Da, e cam departe de apă. Apa e pe acolo pe undeva. Și n-aș vrea să stau așa de... și proprietate privată, plus că nu văd niciun... o vatră de foc. Și aș fi vrut să am deja o vatră de foc, să nu trebuiască să fac eu alta. Dacă există posibilitatea ca să prăjesc un pic slana. Dar nu este așa că mergem mai departe.
Păcătoase bățile astea petruite, că și ude și toate sunt înclinate și bineînțeles că și pietrele sunt ude ulterior. Opa, ce fugi spatele! Ok. Deci problema mea e în felul următor. Eu aș vrea undeva pe malul apei să fac asta. Și se pare că eu mă înalț foarte tare de apă acum. Te zic că ar trebui să mă întorc și să merg mai acolo, mai la început unde am văzut. Da, pe aici, jos pe râpă. Eu dacă vreau să fac pe malul apei, să-mi fac grătarul, fac greșit ce fac. Vedeți? Vreau un pic de apă să am, în caz de trebuie să sting focul sau să mă piși sau ceva. Deci dacă mă duc tot înainte, drumul ăsta tot o să urce. Deci nu are niciun sens să mă duc. Deci am făcut vreo 5 km până aici. Mai am aproape, cât era, 15, încă vreo 10 până unde mi-am pus eu. Dar dacă tot urcă, nu rezolv nimica. Așa că mai bine mă iau și mă întorc și mă duc acolo la început unde râul era exact lângă drum. N-aș risca de-am pixul. Plus că deja e aproape 12 ceasul. Trebuie să-mi fac și grătarul să ajung înapoi până la cursă. Deci, hai să ne întoarcem. E mișto o tură de asta prin Apuseni, așa pe ADV, când ești cu scopul, venit cu scopul de a face ADV. Eu n-am venit cu scopul ăla astăzi, eu am venit cu scopul să fac o slănină. Așa. Dați acolo jos, după râpa aia. Râul. Și nu o să fac nici să cobor cu toate bagajele după mine pe râpa asta ca să fac grătarul lângă apă. Așa că ne întoarcem și să căutăm mai pe plat acolo la intrare unde râul era exact chiar lângă drum. Și o să trec chiar prin toate bălțile astea ca să mă mai ud odată. Ud odată pe papuci. Vezi, acum am coborât lângă râu, dar nu am nicio poieniță, nimica. E direct râpa și râul. Unde mai bine? Pe aici, prin apă, măcar e drept. E ud, dar măcar e drept. E ud, nu e apa, e ud, gen mă ud eu pe papuci. Dar măcar e drept și riscul mai mic să cad. Uite asta. Poate asta cu Nissan-ul și nu putem noi cu GS-urile. Bă, ce treabă e asta? Să vedem pe aici și pe aici, direct prin ea. Ce am oprit prima dată. Asta e poienița. Am zis proprietate privată. Și nici nu am văzut. E și departe de apă și nici nu am văzut deja o vatră de foc făcută și nu vreau să fiu ăla care face una pe proprietate privată. Că e bun simț, nu altceva. Bun. Pe aici. Și aici urcăm aici. Dăm bice. Așa. Aici nu. Nu sunt boscheți. Opa, râpă. Hai, sus. Râpă iar. Opa. Să vedem aici, nu? Cred că sunt nici mai proști oameni din lume. Vin în Apuseni, în pustietate și nu reușesc să găsesc un loc cum să fac un grătar. Uite aici. Revenim la asfalt și văd fum. Deci, pe aici este doable.
Ne căutăm și noi un culcuș unde să tragem pe Heidi la umbră. Și vedem ce rezolvăm. Bun, hai caut un loc de popas și ne vedem. Găsit aici un pic de spațiu. E un pic cam aglomerat, nu sunt mint. Dar am o vată de foc. Am umbră și sunt exact lângă apă, exact ce mă interesa pe mine. Acum trebuie să găsesc niște lemne să-mi aprind un foculeț aici până una alta. Am și o piatră acolo și o piatră acolo pe care aș putea să-mi tai, să-mi fac bucătărioara. Perfect, data singura problemă că Heidi stă în soare, da, na, trebuie să duc la spălat. Deci singura problemă e că Heidi trebuie să stea în soare, dar na, asta este, n-am ce face, hai să căutăm niște lemne, ceva de aprins focul. Trebuie să caut să mă, cum se zice, survival skill, să improvizez, așa. Uite, hârtie. Ce bun e asta. Bine, asta verde deasupra, nu cred. Dar asta da. Asta de fur eu. Bun, am ceva chestii cu care să încep focul. Am de început niște materie primă. Sper să fie suficientă. Asta e cam mare. Ăștia sunt cam uscați. Bun, am niște cărbune aici. Și am un pic de hârtie, dar mi-ar mai trebui un pic de hârtie. Stai să mai văd eu niște hârtie pe aici. Că sigur mai este aruncată pe jos. Găsit. Mai găsit câteva lemnuțe. Și am găsit cel mai important, carton. Și mai mult carton și mai multă hârtie. Practic l-am strâns de aici, din zona gunoaiele de pe jos. Sper atâta lemnul să fie destul de uscat încât să mi se aprindă. Și nici nu aș vrea să-l aprind întreg, că o să fac la flacără, deci ar trebui întâi să-mi crestesc tănina, să nu uit de acest aspect. Și hai să scot lemnul ăsta verde de aici. Asta nu cred că o să fac mare treabă cu el. Aranjăm frumos piramidă și rup cartonul, așa știți? Vedeți? Cartonul are mai multe straturi și se aprinde mult mai bine dacă rup așa bucăți. Practic subțiez straturile astea. Așa. Tot carton pe dedesubt. Sperăm că e suficient cât să aprinde brusturile astea. Hai să tăiem slănina. Slană. Curpător. Ce cuțit am la mine. Am căzut o sculă. Așa, scoatem gherbărul. Și hai să crestăm slănina să pregătim pe asta. Hai să facem altfel. Punem slănina direct aici pe fund și o acoperim cu asta. Așa. Să nu ne vine băzdăgănile alea. Că slănina e gata. Slană transpirată. Ce viață! V-am pus mai în partea aia ca să stea camera la umbră. Că bineînțeles că stătea în soare și tătă s-o hazardat, că se închide și nu mai vrea să meargă. Am pregătit slănina, hai să prindem focul, să vedem ce foc reușim să facem fără lemne și fără cărbuni. Nu mai merge bricheta. Acum știu sigur că am mai luat o brichetă, dar oare unde am pus-o? Și ar trebui să mă încarc asta atunci, să am asta în vedere. Păi am vrut să mă plimb cu motocicleta. Mai mult ca sigur. Îți place aici? Am înțeles, foarte bine. Nu, numai motocicleta aia mea, atât. Și mi-am făcut și o prietenă, după cum probabil ați văzut. Hai să lăsăm slănina aici pe foc, să se părlească și să pregătesc pâinea. Sfărâie slana. Opa! Știți, da? Mai ales dacă sunteți din Ardeal, știți această tehnică. La noi, în Bucovina, nu se făcea. Eu cel puțin am văzut la nimeni asta cu preserată de un soare, din slănină pe pâine. Dar am învățat-o de la voi și eu văd că e ce trebuie.
No, pâinea e unsă, slana se sfrijilește și ea acolo, hai sper să nu stupească camera. Hai, imediat terminăm. No, cam asta a ieșit, pe lângă asta am niște brânze de la Stella Adevărată aduse de tacmi și sub ea niște salată de la ușa rămasă de aseară. Ceea ce e perfect arhit suficient. Și hai de bine sănătoasă acolo. Și dragilor, dacă vreți acum să mă vedeți cu mână, nu-s vloggerul potrivit pentru asta. Pe mine m-ați văzut cu motorul până aici, m-ați văzut la plimbare și cred că e suficient pentru asta, că o să mă pun să mănânc. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc foarte mult, mai ales dacă sunteți abonați și dacă nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare, asta mă ajută cel mai tare să cresc canalul. Și dacă toți sunteți acolo jos, în butoanele alea, puteți să dați un like, un share către prietenii voștri, chiar să-mi lăsați și un comentariu, bun, rău, numai nu fiți nepoliticoși și comentarii nepoliticoase, o să le șterg. Pentru mine, pentru asta, cam asta e, o să mă pun să mănânc și după aceea am încetul să înapoi spre Cluj-Napoca. Pentru noi împreună, nu rămâne decât să vă zic până data viitoare, apă, paie și bătaie și asfalt uscat.